M-am agățat sperând de acest gând când noaptea și-a pierdut din demnitate. Trei îngeri s-au mutat la răsărit sub cerul ce mă strânge pe colină. Admir imaginea și învăț să aștept la masa cu amintiri și adrenalină. Liniștea de toamnă mă inspiră. Cad frunzele sub nucea rămii și un zâmbet trist pătrunde în tăcerea ce-mi strigă dintre dealuri. Mai rămâi. N-am vreme, cad cuvinte peste mine, mor ore ruginite în calendar și în trecerea aceasta către mâine cuprinsă sunt de un dor rudimentar. În ora ce se ascunde în coame nude, îmi cumpăr alte zile, fără ceață. Ceasul nu vrea să mai oprească timpul, dar răsărit-o azi, îmi vin de viață. S-au oxidat secundele în perete, într-un alt anotimp când mă trezesc. Cu minți, noi dimineți răsar pe dealuri și îmi beau un tignă ceaiul englezesc. Mulțumesc. O simfonie în noapte. Privesc pe geam. Afară ninge liniștit. Cad fulgii peste creste cântându-și simfonia. Un câine se răsfață. E tot mai curios. De mâine-i vă cere pentru lătrat chiria. Miroasea brad în casă este sărbătoare. Mizgleznele de gheață. Ce o să mă fac la noapte? Nici numele nu știu. E rătăcit pe clape, iar din pian răsună în mine nota 7. În foc se ard acorduri. Ard sunete răzlețe. Impropriu caut note pitite în cenușă. Respiră și se plimbă idei pe portativ, căzând apoi pe stradă, când trece o țigăncușă. Ea mi-a purtat noroc. Am terminat concertul. Zăpada mă aclamă flămândă de la geam. Premeditat un fulg, îmi deconspiră truda, vânzându-i apoi iernii arii la kilogram. Mă așez iar la pian pentru o nouă piesă. Îmi cumpăr un palton după ce o vând la piață. Noul concept al iernii ia naștere din mine și adorm valsând pe ritmuri până dimineață. Bravo, mai ales că noi le ascultăm în stare pură. N-am vreme să dau timpul înapoi, de seară ninge într-una liniștit. Aștept de mult o oră, doar cu mine, iar amintiri mă plâng în infinit. Afară se aud un leruler între nămeții ninși la întâmplare. Mâine voi cere drept la mângâiere și poate dreptul la recuperare. N-am vreme să dau timpul înapoi. Mi-am pregătit și sopa din ajun. În casă e miros de pâine coaptă și măcolindă. Seara de Crăciun. Flori de gheață mi-au căzut pe ploape. Dintr-un decor de iarnă întârziată, e frig și mă apucă nostalgia de nu știu unde, înspre niciodată. Foarte frumos, bravo! Bun. Și o mărturisire, vă mai citesc și gata, nu vă mai rețin. Popasă în timp se cheamă. Îmi pun în vers simțirea, iar îngerii se miră. Aud rapsos pe scena ce devora destine. Cu arită nocite, născând fecunde rânduri, mă strânge necuprinsul, adulmecând din mine. Sub plumburiul sune ce n-a simțit să șterne, de dincolo de creste fac pact cu Dumnezeu. Țin strâns apusul palme într-un popas de sunet, gândesc odată cu timpul și timpul sunt chiar eu. Bravo, frumos!
declarația de supunere. Explic demonstrând pe hârtie cum trebuie așezate unghiurile de vedere în univers, cum pot fi separate apele lor, dintre care o apă trece pe sugeanul de la parter, unde la locatarul nu acceptă pieptănătura în scurt a ideii de moarte. Pe malul de sticlă se văd sentimentele strecurate prin tifonul singurătății. Ce rămâne în tifon e partea ta de noroc. Între noi și amintirea cea mai iubită e locul îngust al trecerii, unde susurul apei transformă liniștea în prunci de zori sănătoși, pe cap cu scufițe de nuferi. Dumnezeu atenționează îngerul, dar nu ferează locul ales pentru a apropia cerul de pământ. Nu îndepărtează lupoaica ce ar putea hrăni toate sufletele, trecându-le prin valurile nopții cu toate pânzele sus. Ruda cea mai bogată. Porți pe palmă mărul poemului de aur. Un fel de a dărui din fructele zemoase ale gândirii în care Dumnezeu a pus vitamina înțelepciunii și calciul fidelității. Roata mare a gândului se învârtește în jurul roții mici, care este cercul de slujire, ce încălzește în pumn sufletul omului. Sufletul este reacția sublimă a corpului, vestea bună dată nouă, ca semn de împăcare cu eternitatea. Partea fericită din mare abstracție este universul. Universul fiind și ruda cea mai bogată, e atât de corect să aprobi veșnicia, să-i așezi stelele precum pietrele cubice, să calci din stea în stea până ajungi la steaua ta, pentru a o cuprinde în măsura cât o margaretă a mâinii și ai lua nevinovat polenul. Fericiți vom fi amândoi printre constelații rubinii, vom călători mii de vieți rătăcitoare cetăți. Vom nimici răul și ne vom da prin osul iubirii eterne zeului luminos ce ne transcende. Tu vei lumina în calea mea, veșnicindu-ne împreună. Surâsul tău larg va încununa adieri de vieții rosite, pe tărâmuri mistuite de dor, de strigăte de ajutor. Lumina mea te va năvăli cu al nopții abis. Vom făuri amândoi lună și stele și pământ și toate câte sunt, se vor desfăta în armonia clădită prin milenara vreme încărunțită. Vom înălța zborul aceluiași suflet, suficient sieși, imanent, coerent și concret în univers. Bravo! Ea este autodidactă, de la început de drum și n-a avut pe nimeni. De când sufletul i-a fost profesor, nici noi n-am avut, dar noi am mai trimis la reviste literare, noi am mai luat premii, am mai putare. Ea nu s-a bucurat de această, cum spune, când e un premiu, știi ce poezie ai trimis acolo și știi pe ce parte mergi. Din punctul ăsta de vedere mă refer, nu la altceva. Dacă n-ai început, am fost, dar am început, dar noi ne-am verificat până când am ajuns la prima gară. Se întâmplă altfel pe vreme. O să discutăm după aceea. Da. Întreg în poezie. Cine ești? Cine sunt? Noi doi pe pământ. Ne-am ființat din vechiul marele păcat și am venit în lumea asta, eu prea curând, tu prea târziu. Nu știu cine ești, aceeași jumătate a eului meu ce o regăsești mereu. Sunt forma ce o ia în fiecare viață trupul tău. Cine sunt eu? Cine ești tu? Întregul care își plânge firea inițială și își caută o veșnicie fericire ideală. Ce o regăsești o clipă, ca apoi să-i fie din nou o viață risipită doar în poezie. Bravo, copilul! A început de drum foarte frumos. Ancora, armonie. Și asta îmi doresc să fie întotdeauna între noi toți. Între vechile cantoane zăream îngeri adormiți, când mamare mă purta printre zarzări înfloriți. Și cu apă din fântână sărutată doar de stele, mă spăla cu nemurirea lăsată acolo de ele. Din bazmaua însorită de lumină mângâiată, mere îmbujorate, sfinte, îmi dădea îngrijorată. Despre tainele omenirii apoi blând mă iscodeau ei arcașii nelumești, mândri ochi mă alinau.
peste ninse clipe grele născătoare de dreptate, mama mare mă pornea fericită mai departe, carul mic și carul mare pretutindeni o urmau și puterii ce-o avea cu toți pe îngenuncheau. Câmpul gândului arând cu înțelepciunea mare, în brațele ei mă trezeam fericire zburătoare și înspre asfințit când cerul se aduna spre înserare, reveneau spre sfânta casă armonie și iertare. Masa visului frumos cu sfințenii așternea, pe când omenească pâine cu lucefere o închina. Roadele grădinii în taină le aducea spre bucurie, că-și muncind din zori în noapte dădea vieții veșnicie. Și cu inima înnodată spre noroc în colțuri patru, o crotea cu demnitate și iubire între sat. Iar pe ei ce-mi cususe cu fir argintat târziu, înflorise peste noapte satul ca un lam de grâu. Foarte vezi, bubunica, apropo. Clipa dimineții viitoare. Potire de speranțe uimite se arată, planete mari albastre suntem cu toți deodată, și trenuri încărcate de aprice zăpezi duc nemurirea noastră spre gări cu ochii verzi. Chiar visele născând luminile din cer sporesc al piramidei necunoscut mister. Nemărginea însă și o sorb ca pe un senin, hotarul bucuriei ca pe un zbor sublim. Cetatea amintirii în cremene săpată de 7000 de ani trăiește a noastră soartă și valuri mari de șoapte aproape înflorite de razele celeste sunt astăzi ocrotite. O șansă nouă ninge speranțe și splendori și veșnicie poartă cu ei și primizori. Năprasnic adevărul aduce fericirea și în calendarul clipei zâmbește iar iubirea. Un curcubeu de stele par fluturi în grădină în anotimpul vieții din raza cea divină. Și senin de împăcare ca răspuns la o poezie a ei. Pe acoperiș de floare și petale de trifoi, încă mai trăiește visul cel zidit cândva în noi. Iar în gândul către tine mai cresc busuioc și crini, chiar răzvrătitoare zile când n-am fost nici când străini. Și câte un cocoș mai cântă că ai fugit cu o altă zare, aducând mai către noapte dragostea la drumul mare. Înfruntarea dintre mine și universul întreg cândva, începuse în altă o suflet ciopărțit de un colț de stea. Visul nu s-a mai întors din perfuziile verii, ce cu sângele divin răsplătea calea vânzării. Și din nopți de sânziene în singurătatea vieții, țineam de urâtă cerii pe tărâmul libertății. Ce de șertăciunea teie înfloreau tineri încă, galopare de adevăruri până ieri sculptate în stâncă. Scrisă în carnea mea celestă printre ceruri, în iertare, nemurire ți-a dus semn și un senin de împăcat. Am rămas fără mine. Toți au plecat. Am rămas fără ei și fără mine. Acum întunericul e gol. Nici luna nu e plină. Câteva cifre mă și uită. Locul meu în tine e pustiu. Fluturii din stomac și-au luat zborul căutând o altă primăvară. Ce șansă ai da unui anumit tip de iluzie să se curețe de mine, să spele valul, malul, să-și facă un program de primenire? Alte versuri se curgă prin sânge. Cu ce gând ai intimida-o pentru a se retrage? Ușor, ușor, până la stadiul de embrion. Cuvintele vor merge în coate și genunchi, până în locul unde curcubeul bea apă. Aici vor afla că însuși îngerul e o poezie pe care o citim în fiecare seară, așezat în genunchi la căpătuiul vieții. Din mine rămâne ca un modest exercițiu de imaginație zborul unui pescăruș și atât. Bravo! Ce interogație. Iată, fântâna cu apă vie te îmbie să-i guști fecioria din cupa curată. Ce verde câmpie mă împresoară și mă reînvie. Uite, ciutura încet cum scoate din străfunduri adevăruri. Și oamenii de acasă au mai albit puțin, de când mi-am îndepărtat pasul de locul copilăriei mele, ce-am luat-o cu mine spre zări neștiute și grele.
iar clopotul bisericii de lemn s-aude mai stins. Un dor de cei ce mai sunt, în jurul fântânii încet m-a cuprins. Îi revăd ca prin vis, vai, cum lumea a nins. Și satul, în focul amintirii, s-a stins. Spune-mi tu, tată, dacă vreodată vom mai dezlega noi amândoi o altă taină uitată. Sau și tu vei pleca departe, lăsându-mă în neagra singurătate. Bravo, copil! Un decor apocaliptic cu ore pietrificate, ce se pierd ușor în umbra uitată de Dumnezeu, stăpânește infinitul bântuit de nevedere și coboară adânc în golul adormit în minereu. Fuziune, mâl și ploaie concluzionau prin piatră, sufocând vertijul care tot dansa în ritm făgând. Un profil în zodiacul rămășițelor bipede ce-au rămas ascunse în roca fără aer și plămân. Timpul caută sub oase vlăguit de existență o fărâmă din deșertul injectat cu plânsul meu. Scurt, pământul se revoltă, oprindu-i centrifugarea când descoperă femurul unui sfânt arhiereu. Îndrăznesc să-mi plim privirea pe o patrimă atroce prin gramatica culorii absorbită de eclipsă și din propriile gânduri rătăcite în vama nopții îmi culeg nemărginirea pentru o nouă apocalipsă. Presupus apocaliptic se cheamă.